Când sistemul nervos intră în starea de atac, corpul reacționează înaintea minții. Ridicăm tonul sau ne apărăm foarte repede. Nu pentru că suntem oameni dificili, dar pentru că sistemul nervos a intrat în apărare. În această stare, corpul simte pericol, chiar dacă situația nu este atât de gravă. 3 semne care arată că sistemul nervos este în atac. Tonul vocii este ridicat, acțiile sunt rapide și impulsive. Corpul devine tensionat și, nu în ultimul rând, nevoia de a avea dreptate. Scrie în comentarii care sunt semnele tale care arată că sistemul nervos este în atac. Când creierul intră în modul de luptă, corpul produce și mai mulți hormoni de stres. De aceea, uneori spunem lucruri pe care mai târziu le regretăm. Ce ajută sistemul nervos să iasă din starea de atac? Respirație lentă și conștientă, o pauză înainte de a răspunde și, nu în ultimul rând, relaxarea corpului. Salvează și distribuie prietenilor. Iar pentru mai multe detalii, mă găsești pe adresa Strada Busuiocului 4, Brașov, Mievo, la numărul de telefon afișat în profil.